am spus nu, gata. Te rog, gata, te rog. Gata, am spus nu și gata, da? Am făcut atât de greu rost de bilete la Ed Sheeran. Dacă n-aveam eveniment în seara asta, vă duceam eu, dar ce să fac? Dar suntem două, ne descurcăm. Să mergeți în afara Bucureștiului. Comandăm o mașină. Păi și dacă vi se întâmplă ceva? Promitem că o să fim foarte atente. Vă trimitem SMS când ajungem acolo. Vă ținem la curent non-stop. Haide! Cred că ne-am murit bateria de la telefon amândouă. Am filmat tot concertul, era și normal să descarce. Adevărul e că de-abia aștept să ajung acasă și să văd toate videoclipurile. Hai că a fost super tare, nu? A fost. Vezi să ne aflăm mama că am venit cu metrou. Ce metrou, fată? Noi am venit cu mașina, nu? Aia zic, că dacă află se panichează degeaba, că oricum nu o să-i se întâmple nimic. Mai ești cu noi? Ce-ai? Să nu-mi zici că-ți place de băiatul ăsta. Dar cântă foarte bine. N-aș zice, dar mă rog. Cântă mai bine ca aici. E ok pentru un cântăreț din stradă. Mulțumesc frumos! Știți, orice contribuție e benefică, mă întorc la școală să dau bacul și strâng bani pentru asta. Auzi, hai să mergem, că s-a făcut târziu. Da. Uite-te discret în spate. Cred că ne urmărește cineva. Băi, bun, Dusa, îmi plică de chestiile astea. Stai calm, stai calm, doar hai să grăbim puțin pasul. Ce faci? Nu, oprește-te! Ce faci? Lasă-mă în pace! Lasă-mă! Dă-ți unul! Sunteți ok? Da! Mulțumim mult! Mulțumim mult de tot că ne-ai salvat. Ok, haideți să vă conduc acasă. Chiar te rog, cine știe dacă se întoarce ăla? Ți-ai spart chitara. E ok. Nu e nicio problemă. Hai să mergem. Aici stau eu. Mă bucur că ați ajuns cu bine. Mulțumim că ne-ai condus. Mulțumim mult. Noapte bună. Noapte bună. Are. Ce nebună ești! Și ai auzit cum cântă? Hai mă, fată, lasă-mă în pace. Ești așa de drăguț! Hai! Ce faci, bunica? Nu doare? Nu pot să dorm dacă stau întinsă, nu mai pot să respir. Bunica, trebuie să mergem la un doctor să vedem ce ai. Lasă-mă pe mine. Ia spune ce ai făcut tu astăzi, cum ți-a mers. Am strâns ceva bani. Da? Mă bucur. Mă bucur că îi calci pe urmele bunicului tău. Și el cânta extraordinar. Bunica. Da. Problema e că eu nu se mai pot cânta pe stradă. De ce? Ce s-a întâmplat? A fost o altercație, niște fete au fost agresate și eu a trebuit să intervin. Și am distrus chitară. Ai făcut pe erou. Să știi că nu-i bine să faci pe erou. Eroii mor repede, să știi. Eu zic să-ți vezi de treburile tale, pentru că și așa o ducem greu și... Da, bunica, dar dacă nu interveneam, cine știe ce s-ar fi întâmplat cu fetele alea? Și una din fete era foarte drăguță, apropo. Ia zic, ți-a căzut cu troncă. Și mie, când l-am văzut prima oară pe bunicul tău, mi s-a părut așa un bărbat superb. Și cânta Dumnezeiește. Ți-e dor de el, nu-i așa? Da. Dar când te văd pe tine, parcă-l văd pe el. Uite, uite-te sus pe dulap.
Ia, ia ta. Da? Nu, oricum vreau să-ți dau de dar mult. Dar nu poți să iau chitara bunicului, bunicul. Ba da, poți să o iei, pentru că el ar fi vrut să o ai tu. Serios? Da, normal. Să nu te lași de cântat niciodată, da? Bunica, îți mulțumesc din suflet. Te iubesc. Și eu te iubesc. Te iubesc mult. Promit să am grijă de ea ca ochii din cap. Bine. Noapte bună. Te iubesc. Și eu. Seară videoclipurile de la concert. Au ieșit super tare. Mamă, ce sperietură am tras aseară cu ăla care ne-a asaltat. Da. Bine că ne-am spus lui mama. Nu m-ar mai fi lăsat niciodată să ies doar cu tine afară. Noroc cu băiatul ăla. Noroc cu el. Ce voce avea. Auzi? Dar tu te-ai îndrăgostit bine de Toma, fată. Da. Cred că m-am îndrăgostit. Brândușa? Da. Nu știu cum să-ți zic altfel, dar... e un cercetător. Nu-i spune așa. Dar nu așa se numesc ăștia care cer bani pe stradă? Corina, nu toată lumea e la fel de privilegiată ca mine și ca tine. Câștigă și el un ban cinstit. Mă rog, mie nu mi s-a părut așa drăguț. Mie da. Și nici măcar nu știu cum îl cheamă. Sau unde stă. Lasă, mai bine să nu știu. Când am văzut inima mea, inima mea. A, știu. Când am văzut... Mia. Că de tine nu vreau să mă feresc. O să ajung să te iubesc. O mie de feluri în care ți-aș arăta ce simt și ce aș vrea. Îți va spune muzica cântecul ăsta pentru tine. Tu ești raza mea. Doar iubire, ce mai stai? Hai spune da și simte tot ce-ți cântă inima. Ce-ți cântă inima.